Salutare toată lumea, aici Infinity Creeper. Astăzi revenim cu un nou tutorial din Minecraft Creeps World. Am pregătit ceva special pentru voi de data aceasta și chiar aș vrea să-l facem în 10 minute. Acolo, după cum vedeți, am nivelat locul pentru a scrie 2016 și aș vrea să scriu 2016 pentru că în seara asta intrăm în 2016. Da. Și acum să facem 1, 2, 3, așa și uite. Da, cred că am greșit. Eu vreau să scriu la mulți ani, vreau să scriu 1000 și 1016. Așa. Una, bam. Acum, da, am foarte mult lag. Și acum să facem doiul. Și stai că trebuie să punem dirt. Așa, da, am lag. Nu știu dacă am vorbit în minutele astea. Acum o să stau cu Shift. Și... Așa. Și să punem aici. Hai, frate. Și acum vom face așa. Așa. Am lag. Stați. Da, l-am pus, gata. Așa. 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 Ăsta cred că e un 2. Așa. 2, 0, 0 o să-l facem. Așa. Așa. Și cred, da, am filmat. Mult. Așa. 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 Am lag. Un foarte mare lag. Așa. L-am făcut pe 0. Mai am 1 și 5. Cum o să fac? Nu. Așa.
Așa. Una, trei. Așa. Așa. Să facem acum și unul frumos. Astea. Așa. O să mergem să dormim. Așa. Și F5. Așa, dar nu pot să mă bucur. 5. Și asta e. La videoclipul ăsta chiar vreau să pierd foarte mult timp. Las că mai bine nu mai mă duc. Deci șmecher să vede acolo 201 să vede. Așa, așa, 9 lemn. Așa, așa, așa. 2, 3. Așa, fac și așa, cum pot. Fac o 4. Stau cu una. Așa. Una. 2. Și acum facem mărețul 5. Așa. Da, cred că acum stau cu stați așa. Și stați. Așa. Gata. Așa. Și se vede 2015 foarte șmecher. Și m-am stabilit acum în junglă. Am scris un semn. Nu știu ce episod este ăsta. Așa. Și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!